Am aici două foi. Am studiat o temă din Biblie și tema este următoarea. Firea pământească. Dar o singură idee despre firea pământească, că despre firea pământească s-au făcut sute și mii de predici și despre firea pământească se poate vorbi foarte mult. Ideea este următoarea. Firea pământească putem noi să o omorâm sau ni se cere să o omorâm, iar pentru că eu am auzit așa ceva, vreau astăzi, prin ce am studiat eu și prin ce înțeleg eu, să contraargumentez celor care susțin că noi trebuie să omorâm firea pământească. Ca să vorbești despre firea pământească, în primul rând trebuie să înțelegi ce este firea pământească, să înțelegi definiția firii pământești. Și n-ai de unde să o înțelegi decât din Biblie. Și foarte frumos și foarte bine și foarte pe înțeles. Foarte pe înțeles, dar totuși greu de înțeles, că se vede că mulți nu înțeleg asta. Scrie Apostolul Pavel la Romani, în capitolul 9, de la versetul 19 la 23. Despre firea pământească. Ce este firea pământească și unde se află ea în planul lui Dumnezeu și pe cadranul ceasului lui Dumnezeu. Unde se află pentru o vreme, pentru că și vremea aceea se va sfârși. Dar haideți să lăsăm pe Apostolul Pavel, că el vorbește mai pe înțeles. Ia să vedem. De asemenea, și firea așteaptă cu o dorință înfocată descoperirea fiilor lui Dumnezeu. Ce frumoase lucruri! O dorință înfocată, o dorință bună. Așteaptă firea, despre care spune că este rea. Și de ce este rea vom vedea aici. Și cum este de rea și până când. Căci firea a fost supusă deșertăciunii, nu de voie, și întrebarea este cine a supus-o, nu de voie, ci din pricina celui ce a supus-o. Cândva, într-un anumit moment al lui Dumnezeu, firea a fost supusă. Nu de voie, ci din pricina celui ce a supus-o. Dar a fost supusă cu nădejdea însă că și ea va fi izbăvită din ce? Și, parcă vorbim despre un om, din robia stricăciunii, așa spune Apostolul Pavel, ca să aibă parte de slobozenia slavei, vedeți unde va merge firea? Slavei copiilor lui Dumnezeu. Dar știm că până în ziua de azi, toată firea suspină și suferă durerile nașterii. Parcă ar fi un om. Suspină și suferă durerile nașterii. Și nu numai ea, dar și noi care avem cele dintâi roade ale Duhului, suspinăm în noi și așteptăm înfierea, adică răscumpărarea trupului. Uitați-vă, firea și cu noi, cei care avem cele dintâi roade ale Duhului, au ceva comun. Firea, cu nădejdea că va fi izbăvită din robia stricăciunii, toată firea suspină și suferă. Iar noi, care avem cele dintâi roade ale Duhului, suspinăm în noi și așteptăm același lucru. Înfierea, adică răscumpărarea trupului nostru. Unde este firea? În trupul nostru. În trupul nostru este firea. Îi spune, da, noi suntem de fapt templele Duhului Sfânt. Sigur că da. Slavă Domnului. Sigur că da. Slavă Domnului.
Spune Apostolul Pavel, iată vă spun o taină. Noi, cei vii, nu o vom lua înaintea celor adormiți, ci întâi vor învia. Cum vor învia? Duhuri? Doar duhuri? Și nu le va vedea nimeni că sunt duhuri? Vor învia cei ce au murit în Domnul, vor învia cu trupuri. Apoi noi cei vii vom fi transformați la o clipeală din ochi și vom fi îmbrăcați cu alte trupuri. Exact la asta se referă răscumpărarea trupului nostru. La răpire nu vor rămâne trupurile noastre aici abandonate pe pământ undeva, în case, în mașini, nu. La fel cum pârga celor adormiți, adică Domnul Iisus Hristos, nu și-a abandonat trupul aici pe pământ, ci l-a luat cu el. Și noi vom avea parte de răscumpărarea trupului nostru firesc. Acum să vedem până atunci, până la răpire sau până la venirea Domnului, cum se manifestă firea noastră și ce avem noi, ce relație avem noi cu firea noastră și ce avem de făcut cu firea noastră. Firea și Duhul. Firea și Duhul. Tot Pavel la Galateni spune așa, sunt potrivnice unele altora. Sunt ca două armate și au o baricadă între ele. Sunt ca două armate care sunt mereu potrivnice. Iar noi putem să stăm de partea baricadei de care vrem, de partea Duhului sau de partea firii. Putem să alegem. Și haideți să vedem. Galateni, capitolul 5, cu 16 și 17. Zice Apostolul Pavel Galatenilor, zic, dar umblați cârmuiți de Duhul și nu împliniți poftele firii pământești. Căci firea pământească poftește împotriva Duhului și Duhul împotriva firii. Sunt lucruri potrivnice unele altora, așa că nu puteți face tot ce voiți. Firea nu-i moartă. Și ne putem să omorâm. Dacă ne spune Apostolul Pavel, umblați călăuziți de Duhul, înseamnă că am putea umbla călăuziți de firea pământească. Și chiar spune într-un loc, dacă umblați călăuziți de firea și faceți faptele firii, veți muri. Dar dacă prin Duhul faceți să moară faptele firii, veți trăi. Deci este o luptă. Și în orice luptă și în orice război este un arsenal. Sunt niște unelte de luptă, sunt niște arme, sunt cai și călăreți și tot ce are o armată și tot ce poartă un războinic. Și să vedem ce are firea pământească, cu ce se luptă ea, care sunt armele ei. Eu le-am numit arsenal. La Galateni 5, cu 19 la 21, este un arsenal de armament. Și începând cu versetul 19 spune așa, și faptele firii pământești sunt cunoscute și ne sunt cunoscute tuturor, și celor care cunosc Biblia și celor care nu cunosc. E destul doar să mergi la biserică și auzit foarte des vorbindu-se despre asta. Iar dacă nu le cunoști din viața de zi cu zi, dacă nu ești creștin. Și faptele firii pământești sunt cunoscute și sunt acestea: prea curvia, necurăția, desfrânarea, închinarea la idol, vrăjitoria,
vrășmășia, certurile, zavistiile, mâniile, neînțelegerile, dezbinările, certurile de partide, atenție bisericilor, că și acolo este fire, certurilor de partide, pismele, uciderile, atenție la ucideri, că Domnul Iisus Hristos a spus că nu doar cu cuțitul se ucide. Și în Vechiul Testament se ucide și cu vorba. Și Domnul Iisus Hristos spunea că ura este ucidere. Bețiile, îmbuibările și alte lucruri asemănătoare cu acestea, vă spun mai dinainte, cum am mai spus, că cei ce fac aceste lucruri nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Și altele ca acestea. Și Apostolul Pavel nu pune un punct până aici, pentru că de atunci au mai apărut și altele. A apărut, probabil fumatul nu era atunci, drogurile, sigur, mă gândesc că nu erau, jocurile de noroc nu erau, LGBT probabil că nu era, probabil că era, nu știu, ce mai, pornografia și altele. Acesta este arsenalul firii pământești, cu care firea pământească se luptă. Deci aș vrea să fac o mică paranteză și să spun că se vorbește des că diavolul este vrășmașul sufletului nostru numărul 1. Sigur că este vrășmașul sufletului nostru. Vrășmașul, lumea și firea pământească, dar diferența între diavol și lume și firea pământească este că diavolul și lumea sunt în exterior. Noi nu putem să omorâm pe diavolul și nici nu ne-a cerut nimeni să-l omorâm. E treaba lui Dumnezeu ce face și cu el. Noi nu putem omorî lumea, noi putem doar fi răstigniți față de lume. Dar avem în noi ceva ce este în interior. Lumea este în exterior, diavolul în exterior, dar în noi cineva care ne întrădează mereu și prin care diavolul ne ațâță. Aceasta este firea, despre care am citit la început, care suspină. Iar dacă firea pământească are un arsenal, are și Duhul. Duhul e puternic, slavă Domnului. La Romani 6:21, roada, nu la Romani 6:21, scuzați-mă, Galateni 5:22-26, roada Duhului dimpotrivă, adică este chiar împotrivă. Roada Duhului este împotriva firii. Este dragostea, bucuria, pacea, îndelunga răbdare, bunătatea, facerea de bine, credincioșia, blândețea, înfrânarea poftelor. Împotriva acestor lucruri nu este lege. Nu vi se pare cumva că roada Duhului este mai scurtă în elemente decât să zic roada firii? Îmi permiteți? Ia vă zic roada firii. Frate, aici greșești. Nu greșesc. Dacă greșește Apostolul Pavel. Deci roada Duhului are o armă foarte puternică care cuprinde aproape toate faptele sau toate lucrurile sau toate roadele firii pământești. Și aceasta este înfrânarea poftelor. Pentru că sunt atâtea lucruri ale firii, trebuie doar înfrânate. Și acum o să revin la ideea că am zis roadele firii pământești. Despre roada Duhului zicem că este roada, da? Roadele sau roada firii pământești, o să citesc la Romani 6:21 și spune Apostolul Pavel: și ce roade aduceți atunci? Roade de care acum vă este rușine, pentru că sfârșitul acestor lucruri este moartea. Sunt numite și roade
și lucruri. Și în alt loc sunt numite mădulare. Sunt numite lucruri, roade, fapte mădulare ale firii pământești. Lucruri, roade, fapte și mai au și alte denumiri mai subtile. Deci, și firea are roadele ei, roade de care acum vă este rușine. Slavă Domnului dacă ne este rușine. Împotriva acestor lucruri, adică roadei Duhului Sfânt, nu este lege. Cei ce sunt ai lui Hristos, și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Cei ce sunt ai lui Hristos și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Prima biruință, răstignirea. O fire pământească răstignită nu este moartă. Că dacă ar fi moartă, odată după ce ai răstignit-o, ai terminat-o cu ea. Nu te mai ispitește, nu mai este atâțată în tine, nu mai ai de luptat împotriva ei. Duhul este liber în tine, nu mai are de luptat împotriva firii pământești. Dar Apostolul Pavel spune că aceasta este până la capăt. Firea pământească poftește împotriva Duhului și Duhul împotriva firii. Sunt lucruri potrivnice, așa că nu puteți face tot ce doriți. Dacă trăim prin Duhul, să și umblăm prin Duhul. Dacă trăim prin Duhul, să și umblăm prin Duhul. Dacă trăim prin Duhul, să și umblăm prin Duhul. Cine să umblă prin Duhul? Cei ce sunt ai lui Hristos, să umblă prin Duhul, care și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Deci ce omorâm noi? Omorâm firea? Nu omorâm firea, o răstignim. Prima victorie, prima biruință, răstignirea. În Romani 8:13 spune: dacă trăiți după îndemnul ei, ale firii, veți muri. Dar dacă prin Duhul face să moară faptele ei, veți trăi. Deci, prima este răstignirea, a doua este moartea a firii. Nu a firii, a faptelor. Dacă prin Duhul faceți să moară faptele trupului, veți trăi. Dar voi prin Duhul trebuie să faceți asta. Răstignire și omorârea prin Duhul a faptelor firii. Nici de cum omorârea firii pământești. Este similar cu omorârea noastră, să ne omorâm pe noi. Coloseni, capitolul 3:3. Căci voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Ce frumos! Viața voastră, voi ați murit odată cu Hristos. Ați înviat împreună cu Hristos. Și viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Păi aici se pare că e o biruință totală, da. În ce privește mântuirea, este o biruință totală. Nimeni nu ne mai rupe din mâna Domnului. Dar nu este sfârșitul luptei. Deci, căci voi ați murit și viața voastră e ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Când se va arăta Hristos viața voastră, atunci vă veți arăta și voi cu El în slavă, ceea ce am citit despre răscumpărarea trupului, despre răpire, despre adunarea noastră la oaltă. Când se va arăta Hristos viața voastră, atunci vă veți arăta și voi cu El în slavă. Ce minunat!
Voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Vai, Doamne, este super minunat. Câți în Hristos v-ați botezat, cu Hristos v-ați îmbrăcat. Ce minunat! Viața voastră ascunsă cu Hristos în Dumnezeu, botezați în Hristos și îmbrăcați în Hristos, sunt adevăruri. Botezați în Duhul Sfânt și plin de Duhul Sfânt. Dar Apostolul Pavel Colosenilor, după ce le spune aceste lucruri, vine și aduce din nou la realitatea momentului în care trăim. Viața noastră e ascunsă, mântuirea noastră, viața spirituală, dar noi trăim aici. Și le spune foarte repede. În capitolul 3, versetul 5, de aceea, și a treia acțiune urmează acum. Prima a fost răstignirea firii pământești, a doua omorârea faptelor trupului și acum urmează a treia acțiune pe care o fac cei care trăiesc călăuziți de Duhul lui Dumnezeu. De aceea, și am subliniat aici, omorâți. Ni se dă voie să omorâm. Singurul loc în Biblie unde ni se dă voie să omorâm. De aceea, omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ. Și se numerate aceleași lucruri, faptele firii pământești, nu altceva. Și se numerate, vi le citesc, să vedeți dacă este vreo diferență între ele. Curvia, necurăția, patima, poftarea și lăcomia, care este o închinare la idoli. Sunt aceleași fapte, doar într-un mănunchi de cuvinte mai mic, pentru că se înțelege. Deci a treia acțiune a celor care umblă călăuziți de Duhul Sfânt este omorârea mădularilor. Apoi mai este una. Se spunea Apostolul Pavel 3:7, tot la Coloseni. Din numărul lor erați și voi când trăiați în aceste lucruri. Dar acum lăsați-vă de toate aceste lucruri. Și iară le enumeră, ca să nu greșim, să știm de ce să ne lăsăm, de faptele firii. Dar le numește lucruri, le mai numește fapte aici, le numește lucruri. Au fost numite fapte, au fost numite roade, au fost numite mădulare, aici le numește lucruri, dar acum lăsați-vă de toate aceste lucruri. De mânie, de vrăjmășie, de răutate, de clăvetire, de vorbele rușinoase care v-ar putea ieși din gura. Nu vă mânțiți unii pe alții, întrucât v-ați dezbrăcat de omul cel vechi, care se strică, și v-ați îmbrăcat cu omul cel nou, care se înnoiește. Acum lăsați-vă, străbă puterea stălașă, de aceste lucruri. Dar dacă ne uităm bine la ce am citit aici, aceste lucruri oare nu mai sunt printre noi cei care poate pretindem că am omorât firea pământească. Dacă ai omorât-o, au murit și toate mădularele ei singure, după ce au omorât firea pământească. Dar nu a omorât nimeni firea pământească. De aia are mădulare vii, să omorâ mădularele, adică faptele, adică lucrurile, adică roadele. Hai să ne cercetăm puțin pe noi. Acum lăsați-vă de toate acestea și enumăr câteva care foarte ușor se găsesc între noi și se găsesc și la mine de 40 de ani de când am fost mântuit, la tine de 50 de ani de când am fost mântuit, oare acestea n-a mai fost niciuna? Nu mai trebuie să te lași de nimic? Nu te-ai mai lăsat de nimic? Când mergi la biserică, nu te rogi Domnului să te ierte? Pentru ce te rogi să te ierte? Dacă tu nu mai ai nimic.
Când faci mărturisire așa cum ne îndeamnă cuvântul Domnului, mărturisiți-vă unii altora păcatele voastre, ce mărturisești? Ascultă ce mărturisim și ascultă de ce ne rugăm noi să ne fim iertați. De lucruri, adică de faptele firii, pe care încă le mai avem și care mai activează în noi și cu care ne luptăm, pentru că Duhul luptă împotriva firii și firea împotriva Duhului sau invers. Sunt lucruri potrivnice și nu putem face chiar tot ce voim noi, de aceea ajungem din nou la rugăciune. N-am putut să fac tot ce am vrut. Acum lăsați-vă de toate aceste lucruri. Mânie, vrăjmășie. Nu v-ați mai mâniat de atunci? Nu ne-am mai mâniat? Nu m-am mai mâniat? N-am mai avut eu poate un pic de vrăjmășie? N-am mai avut eu poate un pic de răutate? Un pic de clevetire? N-am mai avut vorbe rușinoase? Nu mi-au mai ieșit vorbe rușinoase din gură? Ia să vedem. Hai să mergem înaintea Domnului cum au mers cei care au adus femeia păcătoasă și le-a scris Domnul pe nisip. Ce ziceți dacă scrie Domnul pe nisip faptele noastre? Trebuie să le scriem? Nu, că Duhul ne aduce aminte. Iar ne și rugăm să ne ierte, pentru că Duhul ne aduce aminte. Și El se luptă în noi, cu firea noastră, cu faptele și roadele firii noastre păcătoase. Deci, lăsați-vă. Dar nu pot, ba se poate. A treia, de data asta, o acțiune scrisă de Petru. Și el spune la 1 Petru 2:1: lepădați dar orice răutate și orice vicleșug. Nu sunt aceleași lucruri, aceleași lucruri la firii pământești. Orice fel de prefăcătorie, sunt mai multe feluri de prefăcătorie, de pismă, ați mai auzit de pismă, a spus Apostolul Pavel, și de clevetire, a spus și Apostolul Pavel, aceleași lucruri sunt. Și ca niște prunci născuți de curând să doriți laptele duhovnicesc curat, pentru ca prin el să creșteți spre mântuire. Lapte. Voi și noi care am fost, fiți atenți aici, voi și noi care am fost mântuiți și viața noastră ascunsă în cer cu Dumnezeu, le spune Apostolul Petru la un moment dat: lepădați. Ce să mai lepădăm? Că noi am omorât firea, n-ați omorât-o, ea e vie, ea tot timpul când prinde momentul și arată mădularele. Lepădați, dar orice răutate. Și ca niște copii născuți de curând să doriți laptele duhovnicesc, ca prin el să creșteți spre mântuire. El este curat. Voi care de 40 de ani aveți nevoie din nou să beți lapte. Și Apostolul Pavel, pe altă parte, cu cei pe care evangeliza el, la neamuri, spune: v-am hrănit cu lapte, pentru că bucatele tari nu le putea suferi. Și nici acum nu le puteți suferi, pentru că tot firesc sunteți. Și când un copil este hrănit cu lapte, așa cum spune și Petru, un copil hrănit cu lapte înseamnă că este un bebeluș. Normal, oricine se naște, nu se naște întreg, deodată, la 2 metri. El are o perioadă de creștere, dar apoi trebuie să rămână mare, nu se întoarcă înapoi la scutece. Și parcă asta s-a întâmplat aici, din pricina firei pământești. V-am hrănit cu lapte pentru că bucatele tare nu le puteați suferi și nici acum nu le puteți suferi. Acum voi trage concluzia și concluzia este că firea nu omorâm, firea trebuie doar să o răstignim, să luptăm împotriva ei, și am scos aici lucrurile despre care am vorbit, acțiunile pe care trebuie să le facem. Am scos 7. Sunt mult mai multe. Acțiunile pe care un creștin îmbrăcat în Hristos poate să le facă. Poate să le facă.
și se par greu de făcut. Deci, repet, e doar o repetiție. Coloseni 3:5. Omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ, curvia, necurăția și așa mai departe. Omorâți-le. Aveți putere? Da. Galateni 5:24. Răstigniți firea pământească. Cei ce sunt al lui Hristos și-au răstignit firea pământească. A treia. Să o rupeți cu păgânătatea și cu poftele lumești. Asta este la Tit 2:11, când tot despre firea pământească și faptele ei îi spune Apostolul Pavel: și harul lui Dumnezeu care aduce mântuire pentru toți oamenii a fost arătat și ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești, adică să o rupem. Ce ziceți dacă rup pixul ăsta? Pocnește și sare țândări. Este greu. Ce înseamnă ruperea? Este ceva care necesită energie, este dureros, este cu zgomot. Rupe-o și îndepărtează-o de la tine. Așa este și cu păgânătatea. Ne învață să o rupem cu păgânătatea. E greu și doare. Nu este ușor, dar este posibil. Este. Și o să arăt la urmă cum este posibil să o rupeți cu păgânătatea. Haideți să-L cităm și pe Domnul Iisus Hristos. Și El ne-a învățat atunci când era de vorbă cu ucenicii și cu gloatele, dar într-un stil mai tainic, așa cum făcea Domnul Iisus Hristos, vorbea mai mult în pilde, unii înțelegeau, alții nu înțelegeau. Așa vrea El să fie, dar prin apostoli le-a făcut deslușitoare. Și Domnul Iisus Hristos la Matei 29:30 spune așa: dacă ochiul tău cel drept te face să cazi în păcat, scoate. Este mai bine să intri în împărăție fără un ochi. Dacă mâna ta cea dreaptă te face să cazi în păcat, tai-o și leapă-o de la tine. Este mai bine pentru tine să intri în viața veșnică fără un mădular al tău. Credeți că Domnul Iisus Hristos se referea la modul practic de a te ia mâinile și să scoți ochii, de a te automutila? Nici de cum. Că dacă scoți un ochi, mai ai unul. Vezi cu celălalt. Hai să zicem că îl scoți și pe acela. Trebuie să stai o mână, mai ai o mână. Hai să zicem că o tai și pe aia. Ești mutilat. Mai ai picioarele și îți mai rămân simțurile și Domnul nu vrea să fii mutilați. Înțelesul e cu totul altceva. E un înțeles similar cu ce a spus Domnul Iisus Hristos odată când ucenicii, din cauza cuvintelor Lui, L-au părăsit, spunând așa: lucrul acesta este prea de tot. Vorbirea aceasta este prea de tot. Ei nu puteau suferi și unii L-au părăsit și au plecat atunci când a spus de trupul Lui și de sângele Lui. Și întrebarea este: a mers cineva și a mâncat trupul Lui la cruce, carnea Lui acolo? Nimeni n-a mâncat. A mers cineva la cruce și a băut sângele Lui? Nimeni nu l-a băut. Pentru că înțelesul era altul. Așa este și aici. Omorâm mădularele noastre? Nu. Ne tăiem mâinile și picioarele. Apoi din nou la Coloseni, Apostolul Pavel, a cincea acțiune, a patra era cea pe care a spus-o Domnul Iisus, apoi a cincea acțiune este: lăsați-vă de toate acestea. Lăsați-vă de toate acestea. Dar putem să ne lăsăm? Da, sigur că putem. Prin Duhul. Prin Duhul se face să moară și lăsați-vă. Lepădați dar orice răutate. Lepădați dar orice răutate. Putem să lepădăm orice răutate? Da, putem să lepădăm orice răutate. Și șapte. Mă port aspru cu trupul meu și îl țin
în stăpânire. 1 Corinteni 9:27. Asta spune Apostolul Pavel. Și în jurul meu se învăr niște copii. Mă port aspru cu trupul meu. A fost niște copii aici, eu sunt în parc și m-au deranjat, n-am putut, trebuie să întrerup. Deci continuăm. Ultima era, mă port aspru cu trupul meu, spusă de Apostol Pavel. Le enunț încă o dată, omorâți mădularele, răstigniți firea, o rupeți cu păgânătatea, o tai, mâna, ochiul, scoți afară, ce spunea Iisus, dar înțeles este altul. Lăsați-vă de toate acestea, lepădați orice răutate, orice prefăcătorie și mă port aspru cu trupul meu. Toate aceste lucruri ne îndeamnă Apostolul Pavel și Apostolul Petru, de fapt Duhul Sfânt, ne îndeamnă să le facem, să acționăm în felul acesta. Întrebarea este, dar noi putem? Răspunsul îl găsim la Domnul Iisus Hristos. Și El spune așa, iată că v-am dat putere să călcați peste șerpi și năpurci și peste toată puterea celui rău. Și acum la încheiere aș vrea să dau un exemplu de viețuire, pentru că e posibil, e foarte posibil să treci călăuzirea de Duhul Sfânt. Nu mă voi da pe mine că aș avea prea multe de spus din căderile mele. Și am să-l dau pe Apostolul Pavel, pentru că pe el îl cunoașteți toți, pe mine nu mă cunoașteți. Apostolul Pavel, fiind călare pe cal, mergând să prigonească în numele lui Dumnezeu, zicea el, s-a întâlnit cu Domnul Iisus Hristos pe drum și Domnul Iisus Hristos l-a doborât de pe cal. El era cu putere de la cei mai mari din vremea aceea a Ierusalimului, din partea religioasă, chiar să meargă în teritoriile care erau în afară, să aducă la Ierusalim pe cei care credeau în Isus și să-i omoare chiar. A fost părtaș și martire la moartea lui Ștefan, îi căzea hainele. Și Domnul Iisus Hristos îl aruncă de pe cal, îl aruncă într-un mod umilitor. Îi pune niște solzi pe ochi, îl aruncă jos, cu capul în țărână, cu nasul în țărână, cu ochii în țărână, cu mâinile în țărână, cu picioarele. În căderea lui poate s-a zdrobit, dar a rămas înfricoșat și umilit în fața tuturor soldaților care erau cu el. Și aude un glas care îi spune, Saule, pentru ce mă prigonești? Și în mândria lui, stând jos, aude un glas suprem, un glas suveran și spune, cine ești? Știm cu toții, Iisus pe care tu îl prigonești. Foarte repede și-a dat seama cine este. L-a desumflat de mândria lui, era plin de mândrie. Și el recunoaște mai târziu și spune, ca să nu mă umflu de mândrie, Dumnezeu mi-a pus în trup un sol al satanei în carne ca să mă pălmuiască. Ca să nu se umfle de mândrie, i-a pus și un sol al satanei. A fost umilit, desumflat de mândrie, dar dacă să nu se umfle din nou de mândrie, i-a pus un sol al satanei. Ok, Pavel, acum ești bun pentru lucrare. S-a rugat de 3 ori și Domnul a zis, nu, tu așa ești bun pentru lucrare. Harul meu îți este de ajuns, căci în slăbiciune puterea mea se face desăvârșită și vei fi bun pentru lucrare. Și a fost foarte bun. Sigur că a fost bun. A fost destul. Țepușul pe care l-a pus Dumnezeu, un sol al satanei, el spune că n-a fost destul. Și el spune așa, pe lângă toate acestea, eu mă port aspru cu trupul meu și îl țin în stăpânire. Mă port aspru. Deci,
umilit de Dumnezeu, aruncat de pe cal desumflat, ținut de Dumnezeu în smerenie, el spune, ca să nu mă umflu de mândrie. Am primit aceste puși și pe lângă toate acestea, chiar și țepușul ăsta n-a fost de dus, spune, mai am și o luptă de dus. Mă port aspru cu trupul meu și îl țin în stăpânire. Deci nici firea lui n-a fost moartă, n-a omorât-o și nimeni n-a zis să o moare și el n-a spus că și omoară firea. Nici țepușul acela n-a omorât, nici căderea de pe cal, nici desumflarea de mândrie, și el a continuat să se lupte aspru cu trupul lui. Și atunci, noi ce avem de învățat de aici? Să luăm în serios firea pământească. Să ne purtăm și noi aspru și să umblăm călăuziți de Duhul. Să omorâm faptele, mădularele, roadele firii pământești, lucrurile firii pământești. Și Domnul să ne ajute. Amin.